Bine ne-am regăsit, dragi prieteni! Subiectele principale ale analizei noastre de astăzi sunt: Institutul pentru Studiul Războiului spune că eforturile Rusiei de a anexa de facto Belarusul reprezintă riscuri strategice pentru Statele Unite, NATO și Ucraina. Care este tabloul complet al atacurilor masive rusești cu drone și rachete? Rușii atacă industria energetică a Ucrainei pentru a-i limita potențialul industrial de apărare, spun cei de la Institutul pentru Studiul Războiului. Experții Institutului subliniază că încercările Rusiei de a anexa de facto Belarusul creează riscuri strategice nu doar pentru SUA, cât și pentru NATO și Ucraina. Eforturile Moscovei de a anexa de facto Belarus în cadrul statutului Uniunii Rusia-Belarus, deși nu sunt complete, au obținut deja un succes semnificativ, ceea ce impune ca NATO să reevalueze consecințele controlului sporit al Rusiei asupra Belarusului, precum și capacitățile și resursele pe care Rusia le poate folosi împotriva SUA, NATO și Ucrainei, ca urmare a acestui fapt. Analiștii notează că Belarus nu este doar un aliat al Rusiei. Kremlinul transformă Belarus într-un partener strategic care ajută Rusia să-și răspândească puterea în întreaga lume. Ei adaugă că Kremlinul își va folosi câștigurile recente, dar profund înrădăcinate din Belarus, pentru a compensa costurile războiului prelungit al Rusiei împotriva Ucrainei, pentru a accelera recuperarea Rusiei din războiul din Ucraina și pentru a ajuta Rusia să se pregătească pentru războaiele viitoare mai repede decât ar putea singură. Politicienii ar trebui să înceapă să planifice un viitor în care Belarus nu va fi doar o țară înrobită, ci, de fapt, o extensie a Federației Rusiei. Experții subliniază că Rusia încearcă să preia controlul asupra tuturor domeniilor de management ale statului vecin. În acest sens sunt luate în considerare trei direcții cheie ale eforturilor rusești: eforturile Kremlinului care vizează integritatea militară, politică și economică a Rusiei și Belarusului. Potrivit analiștilor, deși Rusia nu și-a finalizat încercarea de a anexa de facto Belarusul, a ajuns deja la astfel de stadii care reprezintă o amenințare la adresa securității Statelor Unite, a țărilor NATO și a Ucrainei, precum și o amenințare la adresa existenței continue a Belarusului ca stat suveran. Rusia nu are nevoie să obține câștiguri suplimentare de integrare în Belarus pentru a amenința Occidentul. Setul existent de câștiguri militare, politice și economice în Belarus din 2020 reprezintă deja o amenințare pentru Occident pe care factorii de decizie trebuie să o ia în considerare. De ce este important acest lucru? Păi Rusia folosește teritoriul Belarus pe toată durata invaziei, a folosit pe toată durata invaziei la scară largă. Armata rusă a invadat teritoriul Ucrainei, în special de pe teritoriul Belarus, precum și a faptului că Rusia a atacat în mod repetat Ucraina de pe teritoriul statului Belarus, a atacat Ucraina cu rachete. Ziua 1058 a războiului din Ucraina. Potrivit statului major al forțelor armate ale Ucrainei, în dimineața zilei de 16 ianuarie 2025, pierderile totale în lupta ale Rusiei de la începutul invaziei neprovocate asupra Ucrainei se ridică la cifra de 814.150 de militari. În ultimele 24 de ore, Rusia a înregistrat pierderi semnificative pe frontul din Ucraina, între care 1480 de militari, 11 tancuri, 20 de vehicule blindate de luptă și 40 de piese de artilerie. Dacă până în acest moment ai găsit informații utile în material, contribuie cu un like și cu o distribuire a acestui videoclip pentru a ajunge la cât mai multă lume. Rusia atacă industria energetică a Ucrainei pentru a-i limita potențialul industrial de apărare, spun cei de la Institutul pentru Studiul Războiului. Potrivit analiștilor Institutului, atacând infrastructura energetică ucraineană cu o serie mare de lovituri cu rachete și cu drone, rușii încearcă să distrugă rețeaua energetică a Ucrainei, să-i limiteze potențialul industrial de apărare și să slăbească voința de luptă a ucrainenilor.
În noaptea și dimineața zilei de 15 ianuarie, trupele ruse au efectuat o serie mare de lovituri cu rachete și drone asupra infrastructurii energetice din Ucraina. Forțele aeriene ale forțelor armate ale Ucrainei au raportat că forțele ruse au lansat 74 de drone de atac Shahed și alte drone de atac, cât și 43 de rachete peste Ucraina. Forțele aeriene au declarat că forțele de apărare ucrainene au doborât 23 de rachete KH-101-55SM, 3 rachete calibr, 4 rachete KH-59-69 și 47 de drone, în timp ce 27 de drone au fost pierdute și nu și-au atins țintele. Probabil au fost doborâte prin mijloacele de război electronic pe care Ucraina le-a dezvoltat foarte bine în ultimul timp. Președintele Ucrainei Volodymyr Zelensky a declarat că loviturile rusești au vizat instalațiile de gaze ucrainene și alte infrastructuri energetice. Oficialii ucraineni au raportat daune la instalațiile energetice și la infrastructura critică din regiunile Ivano-Frankivsk, Kharkiv și Lviv, precum și în zonele rezidențiale din regiunea Kryvyi Rog. În ceea ce urmează, vă prezint un slide cu evoluția de ieri a celor mai importante fronturi din Ucraina și cu principalele știri din presa ucraineană. Hărțile sunt creația Institutului pentru Studiul Războiului.
Mulțumesc pentru vizionare. Dacă vrei să susții acest canal, abonează-te la Animatura. Apreciez mult asta.